Ce-ți face, nu, dar dacă n-am drum, pot să stau să mă uit și eu la ceva frumos? Care? Să vezi dacă mă distrag eu ce-i acum ți le dau tortita aici. Oricum nu ești frumos. Răgiușa mai mult. Cu păduchii cum stai? Hai, lasă-ne, dă-i sandale. Mă, ce muia ăla e? Ai vrea să ai așa ceva ca mine? Nu, sigur nu. Sigur nu. Păi vezi, atunci nu mai vorbi. A. Nu știi când îți dă... A. Dar tu ai știut? Ăla prin surprindere. Nu mă, să mor eu pe sfânta mea cruce dacă... Tu ai boală pe tine, mă, tu vrei să tu mai chinu. Nu, nu. Știi de ce am pățit treaba asta? A. Eram și puțin așa. Nu, eram așa. Era în starea naturală. Da. Când m-am uitat după una așa, cu o pustiță de aia mini, Dar tu pe toate le vezi Te-ai împiedicat? primul stân care am văzut, direct în el am dat. Băi, dar ce te pune să te uiți unde nu trebuie? Hai de capul meu. Cred că femeia aia costă mai mult decât stâlpul ăsta.